Eu nu încă. Doar că n-am fost să mă puțin pe geam. Uite care, hai. Am gândit să mă culc. Ok, haide. Hai să mă culc și eu. Ce zi fost? Pem, unde-i Pem, bă? Unde-i Pem? Nu începem să la baie? Pem, dacă e la baie, deschidem momentul dacă intră peste tine în baie. 3, 2, 1. Nu e! E pe afară, mers pe afară. Pem! După aia ciudată în care era Pem! Și acum era un porc! Nu zi-mi! Lăsați-mă în pace, băi, toți calărilor! Că vă trag de nu vă vedeți! Uite cât e multă copac! Ia, că vă trag de nu vă vedeți, băi, toți calărilor! M-a făcut de cocul ăsta, băițăi. Uite, goana! De nu vă vedeți toți calărilor, da? Da. Unde Pem? Deci trebuie să alertez primarul. Calăi! Dubla a doua. Tribaloschi! Nu mă bucur că n-am timp de voi acum. Trebuie să aflu unde este Pem. Vreau să vorbesc cu primarul. Vreau să vorbesc cu primarul acestui sat. Vreau să vorbesc cu oamenii în acest sat. În acest sat, uite, cu polițaiul ăsta. Băi, polițaiule. O să de poliție aici. Băi, polițaiule. Să știi că în dimineața aceasta cineva din acest oraș a dispărut. L-ai văzut tu cumva? Nu, dar pot să caut. Bine, caută. Dar nu chiar așa. Costă bani. Câți bani? 5.000 de lei. O tu de mult până am atâția bani. Atunci plata se va face cu 10 toți colori. E pus acolo la tine. Stai, bă! Băi, dacă e așa, e prea easy. Zboară toți calării. Tripaloschi. Tripaloschi. Bun, îl vom căuta. Trebuie să primar de pat... Îi să întreb ce poate l-au văzut ei și dacă află informație spui mie. Ok. Ok, what else? O să întreb constructorul. Bun, ce este aici? Deci, în această dimineață a dispărut cineva pe nume Pem. Deci, a dispărut cineva. Dacă ai văzut, da. Păi doar am văzut o dubă. În care să audă niște lucruri. Pentru că nu știi. Hei, că nu știi. Este flos, nu știi tu? Explodează. Hei, tu vină qua. Ce e primarul? M-am chemat primarul. Mă,
de ce ai tras corect într-un om? Pentru că nu știe unde a dispărut pe pentru asta am 2000 de lei. Păi, prea mult bani am asta bani. Atunci alea se va face cu 5 toscalări. Mă rog, mi-ai pus doar unul. Bă, nu cum am pus călării! Să glumea toscalării! Bă! E bine. Asta mi l-a fost plătită, da? Da. Poate. Ce ai zis, mă? Ia! Cum vorbește ea cu mine? Îmi fi se stintă și... Pentru asta amendă 4000 de lei. Bă! Adică n-am bani. Atunci dacă se va face cu pe toscalări. Nu! Bă, tu mi-ai pus un toscalări. Păi, cum să pun toscalării? Bă, tăi Paloschi! Tăi Paloschi! Acum, pa, primarule, rău. Bă, tu mă faci să... Pentru asta, amendă 1000 de lei. Bă, vada cu amenzi de atâtea. Ce am 1000 de lei? Pentru asta... Plata să face prin 2 toscalări. Va fi foarte cu 2 toscalări. Bă, tăi Paloschi, tăi Paloschi! Hai mă, merg... Gata. Trebuie să gata amenda mea. Ia uite-mă. Ce? Ia uite-mă? Pentru asta amendă 500 de lei. Bă, tu chiar îți bați joc, bă? Da, 500 de lei. Pentru asta plăți se va face cu un toscalău. Ori 40 de toscalău. Tăi Paloschi, gata. Ia uite-mă. Încă amendă 500 de lei. Păi, că n-am 500 de lei. Amendă se va face cu un toscalău. Uite, bă, ce primar, bă. Ce? Nu amendă 500 de lei. Mă duc chiar să bazuc. Dar nu amendă de 1000 de lei. De Paloschi. Pentru nimic toată îmi dă amendă. Ce? Comentezi? Amendă? În acest moment de amendă... În acest moment de amendă o să le chisăm asta. Nu dam nici 100 de lei, măcar să Păi atunci plata se va face prin... Păi, cina mea! Mama! A pus de toscală pe zi. Se va face printr-un ștrangulat. Printr-o lepaștancă. A fost prea Ok. toscală. Lepaștancă. Gata, hai odată. Trebuie să întreb și alți oameni. Adică casa mea, da? Da, în casa mea asta. Da, vecine. Ce mai vecine? Nu știu ce fac. Dar tu ai văzut cumva... Hai să bat la ușă. A dispărut. Asta. Cine acolo intră? Ok. Ai văzut? Deci, Pe metargă. deci de dimineață Pe metargă. a dispărut cineva numit Pem. Și vreau să faci dacă ați văzut. N-am văzut nimica. Ok, vezi tu pe nimica? Nu tu nimica, ia. Nu te mai întorci, nu te...